Salutare tuturor, sunt DestroTech Review și bine v-am regăsit cu acest nou video. Căutând pe YouTube am găsit două tweaks-uri care ne ajută la personalizarea tasking bar-ului în iOS 7. Primul tweak se numește CC Settings. Deci intrăm în Cydia. Mergem la Search și scriem sus CC Settings. Și luăm pe asta din repo-ul Big Boss. Voi dați aici Install. Odată ce s-a instalat, intrați în el din configurări. Deci mergem în configurări, dăm jos și observăm aici CC Settings. Acest tweak ne ajută tocmai în tasking bar să schimbăm sau să adăugăm anumite chestii utilitare în tasking bar-ul nostru și să adăugăm o limită, de exemplu de 6 funcțiuni pe pagină, să zicem așa. Dar eu las 5 deoarece îmi place mai mult. Așa, aici putem ordona cum vrem noi. De exemplu, putem să nu includem unele chestii, cum ar fi Orientation Lock, Personal Hotspot, deoarece n-am nevoie, Do Not Disturb, Location Service să avem nevoie, da. Și putem să schimbăm ordinea. Cum ar fi, putem să punem Location Services primul și ne va apărea primul. Și cu un simplu tap îl activăm. Aici avem 3G-ul. Ok. Următorul tweak se cheamă Polus. Polus are aceeași funcțiune ca acesta, doar că modifică cele de jos. Deci putem să înlocuim cele standard cu niște iconuri care le vrem noi. Deci mergem în Cydia. Search. Și scriem. Da. Polus. Și luăm pe cel din repo-ul ByteRapel, deoarece cel standard costă bani. Și dăm aici Install. Iar odată ce s-a instalat, aceeași chestie, intrăm în setări și mergem aici. Deci dăm la Select Apps și noi putem bifa aplicațiile care vrem să ne apară aici jos. Cum ar fi, de exemplu, eu dezactivez iFile și pun Safari. Și ne apare aici ultimul Safari, care e perfect funcțional. Sau putem să schimbăm ordinea lor. De exemplu, să punem Safari primul. Sau putem să ascundem lanterna în caz că nu avem nevoie de ea. Și pur și simplu o scoate. Așa. Iar apoi, ceea ce îmi place foarte mult este că putem să schimbăm iconul la fiecare aplicație. De exemplu, la lanternă putem să punem o stea sau ce vrem noi. Foarte interesant. Și putem chiar și să, aceeași chestie, să facem o limită pentru display. Deci acum sunt 6 limita, la fel ca și cele de sus, 6 iconuri, dar mie îmi place mai mult cu 5, deoarece sunt mai mari și mă orientez mai bine. Cam astea au fost cele două tweak-uri. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. La revedere!